V-am regăsit la Limba și Literatura Română, lecții online. Deschidem manualele la pagina 4 și analizăm imaginea. Ce este reprezentat în imagine? Bravo, copii! Niște copii care intră la primul sunet. Ce spune băiețelul cu flori în mână? Să rup mâna, doamnă învățătoare! Dar cei doi băieți care dau mâna mă numesc Dragoș, iar eu sunt Nicu. Ce spune doamna învățătoare? Bine ați venit, dragi elevi! Cine dă din clopoțel? Din clopoțel dă tic-tac. Clopoțelul vesel sună, la careu pe toți ne adună. Voi sunteți gata? Deschidem manualele la pagina 5. Analizăm imaginea dată. Ce fac în imagine? Ei stau în bănci. Ce spune băiețel din ultima bancă? Mie-i tare, dragă banca mea, dar băiețel din prima bancă, frumoasă e clasa noastră. Amun, ne uităm mai jos, rechizitele școlare. Ce rechizite școlare vedeți, copii? Creion, 2 pixuri, o riglă, o radieră, încă o riglă, o scuțitoare, creioane, paletă și un penar. Voi tot le aveți pregătite? Amu, ne uităm ce fac copiii. Ei, ce fac aici doi băieței? Ce spune Dănuț lui Sorin? Ia un măr, Sorin! Mulțumesc, Dănuț! Ce face fata din partea lui Sorin? Sare, dar din partea lui Dănuț se joacă. Acum deschidem caietelul de scriere și scriem după linii baghetele acestea. Le-ați scris? Bravo! Amu la familia mea. Familia mea. Cine este reprezentat în imagine? Corect! Mama, sorioara, tata și Sorin. Ce spune papagalul? Eu sunt papagalul Ara. Da, tata, jucăm șah Doru. Ce spune Doru? Da. Acum analizăm imaginea de aici. Ce vedem în imagine? Vedem cum mama citește o carte. Alcătuiți o propoziție. Ce face mama? Așa ați alcătuit. Mama stă pe o canapea și citește o carte. Bravo! Iar bunica ce face? Bunica coase ciorapi pentru nepoții ei. Alcătuiți o propoziție. Așa s-a alcătuit. Bunica coase ciorapi pentru nepoții ei. Bravo! Dar tata ce face? Tata prinde pește, corect? Alcătuiți o propoziție. Așa s-a alcătuit. Tata prinde pește. Acum deschidem caietul de scriere la pagina
6 și începem a scrie este 2 baghete. Lecția pe azi a luat sfârșit. Tema pentru acasă că să faceți 3 propoziții în baza acestor 3 imagini. La revedere! Pe mâini!